cuvinte de încurajare și mi-au spus că se vor ruga pentru mine. Am mers împreună cu fratele meu, eu sunt cea mai mică din familie, suntem fete și soror și un frate. Și fratele meu mergea cu unul dintre copiii lui la Timișoara și a spus, eu vreau să merg cu tine când mergi la cardiologie, la Pădurea Verde, și știam că acolo sunt medici, pezonieri și tot așa de și când m-a pus medicul la acele aparate și consultații, eu spus, eu nu știu ce cauți tu aici la mine. Eu am mers cu un bilet de la medicul, de la oțelul care pe mine mă declarase la 14 ani problema la ei și a spus, eu nu știu ce cauți tu aici la mine, pentru că tu nu ai absolut nimic. Foarte interesant a fost faptul că eu acum mă vorbesc pe mama mea, e bine să duce aplica la Domnul, dar nu știu de ce ea nu a crezut că pe mine Dumnezeu m-a vindecat. Eu spun, nu are timp, eu nu cred că s-a întâmplat așa. Eu a fost credința ei mică sau a pune credință, dar eu mulțumesc Domnului că a avut milă, m-a vindecat. În 2007 m-am căsătorit, mulțumesc Domnului că am murit un soț credincios în dreptul meu, la pregătire pentru mine. Nu se închidea bine și nu se deschidea bine. Acum, medicul i-a spus mamei mele că eu nu stau în voie nici să mă căsătoresc și nici să am copii. Vreau să îl laud pe Dumnezeu, că Dumnezeu a avut milă de mine. Părinții mei nu au ținut chiar așa de mult cont de faptul că eu eram bolnavă. M-au pus să și muncesc. Am muncit ca și un copil normal. În 1993 s-a început construcția Bisericii Baptiste din Rusca Montană și atunci, dacă, să zic așa, într-un fel, la munca pe care mă puneau părinții mei acasă, nu pot să zic că nu mi-era greu, dar am zis, nu mi se întâmplă nimic, nici dacă lucrez la construcția bisericii. Am lucrat, poate, ca un băiat, să zic așa, am lucrat. Și construcția bisericii a durat din 1993 până în 1996. Atunci, eu m-am dus, după ce s-a terminat construcția bisericii, am plecat la profesională, la Oțelul Roșu. De acolo, de ce menționez că am lucrat, Dumnezeu m-a ajutat să lucrez la construcția bisericii? Eu cred că Dumnezeu a avut milă de mine, sau ca o recompensă, ca să zic așa,